Să spuneți când pot să fac pe deștept. Nu putem să faci pe deștept. Acum. Da. Eu profit de acest prilej, suntem mulți aici, să vă spun următorul lucru. Ceea ce facem noi aici în comună este un lucru în premieră absolută, astăzi aici, lansând proiectul sau programul Drumeție, Masă și Voie Bună. Nu este vorba doar despre mâncare, este vorba despre artă, este vorba despre tradiții, este vorba despre drumețiile pe care le facem în locurile noastre frumoase din comună și sperăm să atragem foarte mulți oameni din Bacău să vină încoace, să ne vadă locurile frumoase și să ne cumpere produsele. Pentru că e nevoie să prosperăm cât mai mulți dintre noi. Și sperăm că vor veni pentru treaba aceasta și oamenii de artă, care sunt un pic, nu știu de ce, nu vin, dar vor veni. Am vorbit rău, tremur, am emoții, v-am lăsat.